Amalia, caut-o pe... Nu, scuze. Da, am zis bine. Caut-o pe Cristina, conectează-o, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. Un munte pe lângă Elveția, pe undeva, o creastă destul de îngustă și foarte abruptă. E împreună cu mama ei. Preferă să urce pe creasta asta abruptă ca să nu o ia pe drumul principal prin munte, cum ar veni, de teama urșilor și a mistreților, dar și a lupilor, îmi spune. La un moment dat percep că a plouat. E foarte... Le-a ars casa. Au boceluțe din astea în spate, traversează muntele ca să se ducă la bunica cu mama ei, să locuiască acolo. A plouat, e foarte alunecos. Și în timp ce mergem așa una pe lângă alta și îmi povestește, la un moment dat percep că e ca și când mama ei alunecă spre dreapta, către prăpastie, dar totodată și ea se aruncă să o prindă și ea se prinde cum ar veni de, percep aici, pe marginea asta, percep un fel de rădăcină așa ieșită puțin, se prinde cu mânuțele, are 7 ani, se prinde cu mânuțele de rădăcina asta și mama parcă o ține de un picior. Nu rezistă prea mult niciuna, dar cert e că aud trosnituri de oase la ea. Încă n-am realizat dacă e mâini, dacă e coloană, dacă e picior, dar am auzit dislocări, trosnituri de oase la ea. Și pică. Rămân singur aici, că ele pică în prăpastie și Amândouă pică? Nu se mișcă. Amândouă pică. Și acolo s-a terminat? Nu se mai mișcă. Eu am rămas sus aici. Cu câte vieți în urmă s-a întâmplat asta? Precedenta. Bine, în mod normal aș spune acum și aici, dar nu, e precedenta. Da, că toate se întâmplă acum și aici, după cum vezi tu acolo și după cum e realitatea de fapt, pe care cu mintea conștientă nu o percepem. Dar spune-mi, Amalia, câtă energie a sufletului avea acolo ea 96, și câtă are acum aici? 56. Ce s-a întâmplat? De la o viață la alta a pierdut destul de mult. Văd că lasă energie și văd că lasă părți de suflet în fiecare om care inspiră milă, care inspiră tristețe și care inspiră nevoie de ajutor. N-aș spune doar oameni, aș spune și locuri și animale. Să înțeleg că a pierdut diferența de energie în această viață? Sau nu toată? Cât avea când s-a născut, de exemplu? 70. Deci treptat, treptat. A pierdut și acolo prin durere, suferință, da? Și a pierdut și în această viață, nu? Oricum, văd că la un moment dat, tot am stat și le-am privit, la un moment dat e ca și când se ridică amândouă și se iau de mână. Dar cred că au ceva la gât, pentru că tot simt că parcă ceva m-ar sugruma de gât, așa, nu știu, e o chestie, o senzație foarte ciudată. Are ceva și la gât, cu siguranță. Cred că probabil când a căzut acolo și-a fracturat și gâtul, e ceva cu gâtul. Amalia, dacă te rog să te uiți puțin la viața dintre vieți, deci de acolo până aici, le-a luat Cred că amândouă prin consiliu. Le-a soțit cineva sau s-au dus pe frecvență singure acolo? Văd lumina tunelului și intră amândouă prin ea. Și ajung într-o cameră. Și în camera respectivă e ca și când li se derulează, li se arată și aud că li se spune: n-ați terminat. N-ați făcut nici jumătate din ce v-ați propus. E ceva de genul, parcă a fost o întâmplare, parcă nu trebuia să moară atunci.
Păi Și atunci Aha. percep că își aleg aceleași roluri. Și mama pleacă prima. Păi și cine le-a determinat să moară în situația aia și să nu-și îndeplinească rolurile pe care le A aveau? fost o întâmplare, mă aud aici. Bun. Hai să vedem să venim în aici și acum, să vedem de unde a venit ea și câte vieți a avut pe Terra. Sirius și Venus. De predominantă partea venusiană în ea. Câte vieți a avut 536. și de ce a venit? Să ajute umanitatea. A venit de bunăvoie? Voluntară. Mama ei, fetițele ei sunt venite odată cu ea sau Sunt karmice. sunt karmice? Dar știu de ce spui fetițele, pentru că eu văd... Pardon, spui fetița și un băiat. Da. Bun, o să mai ne uităm mai târziu, deocamdată atât cu chestionarea, să vedem dacă mai vrea să-ți arate ceva. Partea fizică, spune spiritul meu, trebuie să conștientizeze problema cu gâtul. Trauma care a suferit-o cu gâtul în fizic, spune, ca să pot să scap și să mă concentrez de durerea asta de gât. Pentru că simt că am ceva... Cristina, ai avut probleme cu gâtul, cu baza gâtului, cu zona exterioară a gâtului? Maxilar. Maxilare? Amigdale. N-ai avut? Nici tu, nici mama? Nu. Uită-te la brațe, Amalia. Care e cauza pentru care ea are problema asta cu brațele? Că ea de la umeri spre brațe are. Și cu coloana are. Și cu coloana, da. Și n-aș exclude nici șoldurile în fizic. De unde se trage? De la moartea De respectivă. la căzătura aia, nu? De la dislocarea. N-aș pune pe seama căzăturii, cât aș pune în momentul când au alunecat, ea s-a prins de chestia aia și mama s-a prins de piciorul ei stâng. Da, bineînțeles, copilul ăsta de 7 ani nu putea să susțină greutatea aia. Amalia, deocamdată curăță-te tu, eliberează-te de strâmsoarea aia, spune-i corpului că refuz să mai percepi senzația ei, ca să poți privi cu toată capacitatea la decursul sesiunii. Au mâncat ciuperci. Când? S-au hrănit cu ciuperci în timpul... N-aveau mergeau. mâncare. S-au hrănit cu ce au apucat. Vezi întâmplarea? Asta e de asta întâmplarea. de asta au căzut acolo, că n-au mai fost Li s-a stăpâne făcut pe... rău și au amețit. Ok. Uite, te-ai atenționat ca să nu scapi episodul ăsta. Uite ce interesant. De asta, când ai semnalmente puternice, înseamnă că neapărat trebuie să spui despre ele, care-i cauza, știi? Am înțeles. Am văzut, acum începe să mă lase. După ce ai văzut, fantastic. Bun. Deci au consumat ciuperci atunci și de asta, da. Au rămas, se pare că și în viața asta cu o toxicitate, vedem la scanare. Deocamdată, hai să vedem în ce au constat contractele lor. Cristina, în gândul tău, îți exprimi intenția, dorința, cu toată puterea ta, că dorești să vezi toate contractele, să înțelegi, să te eliberezi și să arzi, să anulezi, să destructurezi absolut toate contractele pe care le-ai făcut în mod înșelător, la care ți-ai dat acordul, cu toate entitățile, din toate timpurile și spațiile. E pe Consiliu. Îi vezi Consiliu, da? Așa. În momentul când ai zis chestia asta, ne-am transpus iar în sala respectivă a Consiliului. Decât că acum n-am mai văzut din afară, ca să stau să aud ce s-a petrecut atunci, acum m-am transpus și eu
cu ele acolo și la fel percep pupitru, nu este decât Iahve cu un draconian și cu un reptilian, restul scaunelor sunt goale și la fel percep pupitrul ăsta cu cartea deschisă. Și în partea stângă percep ca un fel de monitor pe care se derulează imagini foarte, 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 foarte rapide. Și la un moment dat îl văd pe Iacve că vine și arată cu degetul aici pe carte și subliniază o propoziție scrisă, îmi vine să zic, în aramaică. Și acolo scrie obligația de a vă susține necondiționat una pe cealaltă și o tot subliniază, face așa cu degetul sub propoziția asta, obligația de a vă susține una pe cealaltă. La ea și la mamă. Și zice, n-ați îndeplinit-o nici de data asta. Și se uită la mine și îmi face cu degetul. Și la fel subliniază. Și zice, dorința lor a fost de a se susține necondiționat una pe cealaltă, de a trece prin absolut orice una cu cealaltă, de a se accepta reciproc și necondiționat una pe cealaltă. N-a făcut nimic din chestia asta. Ba mai mult de atât, sunt pline de resentimente, sunt pline de tristețe, sunt pline de regrete. Regretele astea care le-au luat atât din conștientul colectiv, cât și s-au identificat cu emoțiile astea, plus câmpul transgenerațional, au făcut o treabă de mântuială. În mod normal, dacă n-ai fi venit, le-aș fi trimis iar tot pe amândouă. Pe cum au fost amândouă, când au și murit amândouă, când s-au otrăvit amândouă, când în viața trecută erau amândouă, au rămas amândouă fără casă, cum? Nu s-au susținut. Păi n-au ajuns la final, e adevărat, dar nu că nu s-au. Zice că n-au îndeplinit chestia asta de a se susține reciproc una pe cealaltă. Și mi-arată ceva de genul ca și când ar fi un cuplu de îndrăgostiți care se acceptă necondiționat și se ajută necondiționat și au încredere necondiționată unul în celălalt. Câte vieți au avut împreună cu mama? Scuze. 8. Bine. Hai, venim să ardem contractele, dacă nu mai are nimic de zis. Păi n-avem ce să ardem contractele, să venim aici, că putem să le ardem aici. Ok. Știi tu figura cu electronica? Știe spiritul. Puneți degetul acolo și dizolvați, destructurați, ardeți toate circuitele și bulversați să se șteargă toate informația ei și a mamei ei din tableta respectivă, din tabla respectivă. Da, dar nu e tabletă de data asta. E carte. E o carte foarte mare, aia, foarte bun. Mare și destul de groasă, dar, cum să spun, spiritul spune că oricum o va arde pe toată. Tot scrisul ăsta în aramaică. Așa, este indescifrabil, pentru mine cel puțin. În schimb, propoziția asta, dar oricum spiritul spune că nu arde absolut tot. Da, primul om nu e acolo? N-a avut contact deloc? A intrat direct pe Consiliu. Bine, atunci se ardă cartea toată, e scoarță în scoarță, absolut toată. Uite aici, la sfârșitul cărții, a rulat spiritul meu foarte multe file și la sfârșit percep și vrăjitorii aici, percep și ritualuri de legare, percep și ritualuri de botez, adică, cum să spun, și percep că a folosit foarte mulți psalmi. Psalmul 51, Psalmul 151, Psalmul 201, Psalmul 15, Psalmul 24, Psalmul 18, Psalmul 17. Adică... Deci l-a hrănit pe Iahve, da? Și tot el e nemulțumit. Că nu și-a îndeplinit misiunea. Da, mă rog. Da, să se ardă toată și dacă nu mai are nimic, veniți înapoi. Dacă a văzut că se neutralizează contractul, l-am văzut că s-a întors cu spatele, s-a dus să se așeze pe scaun și
a făcut așa ochiul stâng, am ridicat noi din sprincean și zice, ia transmite-i tu ăștia, acum că e pupitru gol, n-ar vrea ea să intre și să își spună condițiile, să colaborăm? Ca ce chestie? Să spun eu condițiile lui și să colaborăm. Nu să spui tu că... Dar cine? Ea... Nu, tu, eu? ție. Așa. Ție-ți transmite Așa. ceva genul, pupitru a rămas gol, nu vrei să vii să, ceva de genul el să pună contractul, tu să spui condițiile ca să colaborați? Vai de mine! Ce plăcere nebune crede el că am eu ca să Adică colaborez cu el. te întreabă, Da. mă pune să transmit, Aha. de fapt, în atâta timp de când nu vă mai vorbiți și nu vă mai vedeți, nu ți lipsește nici măcar un pic și arată așa puțin negru sub unghie, știi? Ce obraznic, ce tupeu are, cum crede că mai pot eu să colaborez vreodată în viitorul meu cu el. Îți spune că acum colaborarea ar fi mai interesantă pentru că ești conștientă și poți să-ți pui și tu condiții. Da, și și nu poți știi, să-l te pierzi folosesc. dacă nu accepti. Da, aș putea să-l folosesc, să-l țin sub călcâie, de acum încolo, forever. Dar refuz, categoric, să mă încurc cu parșivii. Mi-mi trebuie sinceritate. Dar oricum n-am nevoie de... trebuie peste un timp. Oricum n-am nevoie de colaborare de acum încolo, niciodată. Îi mulțumesc pentru amabilitate, dar adio pentru totdeauna și hai să vedem dacă s-a ars tot. Tot s-a Destructurăm destructurat. orice urmă, orice formă, orice date deși de ale noastre, ștergem tot amprente pentru totdeauna, orice amprentă din toate timpurile și spațiile, tot ce e legat de Iahve, ștergem acum pentru totdeauna și noi și Cristina. Și toate botezuri, ritualuri, da, de la toate trei, botezuri, ritualuri, prezent, trecut și viitor, orice formă ar fi din greșeală, din neatenție, din păcăleală, le anulăm încă de acum pentru totdeauna. Și ea de la copiii ei și la soți și la tot ce a făcut religios, orice amprentă, ca să nu ne mai dea de urmă nimeni și nimic din zona lui, din subalternii lui. Și ne întoarcem. Gata, am făcut camera de lucru la noi. Bine, acum hai să o scanezi, Amalia, să vedem ce au lăsat, ce implanturi, ce blocaje, ce amprente. Are o despărțitură la ambii umeri. Are un gol. E ca și când rotula nu intră în gaura respectivă. E puțin mai... și acolo văd negru. E ca o ceață neagră. Și nici lichid nu e. Îi percep centrii energetici foarte deschiși și de asta nu e bine pentru că pierde energie foarte multă pe aici. Din sinusuri îi scoate ca un fel de o chestie de fier. Arată ceva de genul cam cum cred că tu trebuie să fii prins asta, Ioana, clește de asta de întors genele. Da, îl știu. Da. Cam așa arată, băgat în sinusurile ei, până la centrul celui de-al treilea ochi. Asta o făcea câteodată să sfore, o făcea câteodată să aibă apnee în somn. Și îi provoca neoxigenare ca lumea. Dar câteodată nu prea putea să respire bine, să tragă oxigen. Îi scate ca un fel de ochelari, dar cum să spun, sunt mai degrabă niște ochelari aproape invizibili, aproape. Inițial am crezut că e o amprentă, dar nu, că dacă mă duc să pun mâna pe ei, devin solizi. Asta o făcea foarte mult să vadă oameni în suferință sau
îi atrăgea totodată oameni care îi provoca suferință. Oricum, are o chestie cu respingerea și cu autorespingerea a ei personală. E ca și când e în permanență în serviciu tuturor, dar nu-și amintește de ea. Îi scoate din cap spiritul meu după partea dreaptă, de la jumătatea capului spre ceafă, îi scoate ca un fel de glonț. Asta îi provoca tensiune, asta îi provoca bruiaj, asta îi provoca, asta cum îi spune, nu neclaritate și nici confuzie. Cum îi zice, îmi arată spiritul meu, ca să pot să traduc. Ceva de genul, mă duc în bucătărie să beau apă, dar când am ajuns în bucătărie, iau cană apă și nu știu ce să fac cu ea. Uitare, un fel de uitare, da. E chestie de fracțiune de secundă. Adică nu e persistentă chestia, e fracțiune de secundă. Asta înseamnă circuite întrerupte neuronale. Corect, totodată și sinapsele ei pe partea dreaptă nu se formează atât de bine ca pe partea stângă. E, cum să spun, dă să pornească, să se formeze și, cum să spun, rămân la stadiul ăla. Îngheață, după aceea se destructurează. Iar dă să se pornească altele și tot așa. Chakra gâtului e foarte împrăștiată. Și percep că are blocaj în comunicare în momentul în care este foarte nervoasă. Atunci parcă ori mi arată că vorbește ca pe un casetofon de să încurca banda la casetă așa, ori pur și simplu îngheață, nu mai știe ce să mai spună și pur și simplu parcă nici nu gândește. La fel, e chestie fracțiune de secundă, așa, zici că e pe buton, pac, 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 pac. A avut probleme cu sânul drept. Îi percep ca un fel de nodul de la sfârc către sub braț. Acolo. Aș zice mai degrabă, hai să încadrăm la mastită sau să încadrăm la nodul din ăsta de grăsime, punct de grăsime, ceva de genul. Adică nu-mi dă senzația că e cancerigen, nu percep niciun patogen cancerigen aici. Pe spate, toți trei fetușii îs pe ceafa ei, în spate. Se gândește la ei îi ține prin regret, îi ține prin întrebări, prin îndoială, prin vinovăție, prin milă foarte multă. Sunt și motivul pentru care copiii ei au blocaje, pe relațional, pe financiar, inclusiv pe sănătate. Proiectează foarte multă energie de invidie, de conflictuală, de ură asupra celor născuți. Acum percep că spiritul meu se duce și desface cordoanele și îi trimite într-un portal pe frecvența lor. Dar să știi că unul dintre ei e destul de aricios, îmi vine să zic. Copii? Unul dintre ei, da, e aricios. De ce nu i-a născut? Care ar fi cauza pentru care ea... Incompatibilitate. Trebuia să vină cei karmici. Și dacă îi făcea pe ei, nu îi mai făcea pe următorii, a? Corect. Cei doi. Gata. Și câmpurile le avea fisurate pe spate.
De acolo și durerile, de acolo și înțepenitul din când în când al spatelor, de acolo și senzația de cuțite între coaste, de acolo și senzația de greutate, de acolo și senzația de aplecare a umerilor către față. Golul ăla din piept o să-l umplem la încărcare, da? Da. Ce ADN are, vrea să știe. Da, am spus. Ai spus, da, ca emisiunea ei ai spus. Sunt la scanare încă. Da. Asta, cum îi zice, la rinichi mă uitam, îmi dă senzația că are un rinichi mai mare și un rinichi mai mic. Dar acum mă străduiam să-mi dau, stângul mi se pare mai mic, dreptul mi se pare mai mare. Oricum, are o chestie cu partea dreaptă și cu partea stângă. Îmi dă senzația că majoritatea problemelor ei sunt pe partea dreaptă, dar pentru că privind, am luat-o pe toate părțile, privind la rinichii ei, dreptul mi se pare foarte inflamat. Și la fel, voiam să văd legătura din energetic, cum să o traduc, cam cum s-ar traduce în fizic. Ca și emoții, inflamația asta a rinichiului drept are legătură cu frica de a lua decizii, frica de a înainta în viață, frica de a merge prin viață, frica de necunoscut, frica de... inclusiv frica de exprimare o are aici, dar totodată este și rezistența la schimbare. Odată ce le-a scos pe astea, îl percep că și își mărește volumul, dar tot așa parcă cum îi zice, aș zice că defectul ăsta l-are și în fizic, la cum văd aici. Nu pot să spun 100% chestia asta, dar în pancreas îi scoate niște energie stagnantă, nu se iubește pe ea, neam îmi vine să zic. Insulina e foarte groasă, insulina e foarte viscoasă. Ficatul are o monedă mai mare ca aia de 5 bani. Cam cum erau monedele alea de argint pe vremuri, așa ai văzut, mai mari. E în lobul inferior, ăla de jos, dinspre jos, băgat. Îi menține, îi susține și îi provoacă în mod constant resentimente, remușcare, mânie și nevoie acută de răzbunare, dar nevoia asta acută de răzbunare, ca și celelalte, dar în special asta de răzbunare, e, cum să spun, e mocnită, e în interiorul ei, pentru că nu se răzbună. Are momente când simte nevoia să se răzbune, dar o inhibă, încă o ține în frânia. Da, percep noduri pe trompe. Energia sexuală e o parte dintre ea e stagnantă, dar, cum să spun, este foarte mult valorificată de către Consiliu. Deci asta care ar trebui să o valorifice ea e stagnantă, nu știe să o folosească. Neștiind să o folosească, e mai are puțin și se calcifică, se pietrifică. Asta înseamnă obligatoriu că și jumătate din chakra ei sacrală e pe jumătate funcțională. Da. De acolo și senzațiile de balonare, de acolo și senzațiile de
înțepături abdominale, de acolo foarte multe senzații în zona abdomenului. S-a încercat hibridarea ei, nu s-a reușit, n-a făcut aderență, nu s-a putut dezvolta. Au rămas amprentele, văd că s-a luat fetușii, dar au rămas amprentele. Cu reptilieni, apropo. Poate să curețe? Da. De acolo și durerile care le avea de picioare în timpul menstruației înainte. La șolduri foarte multă energie. O energie vâscoasă, lipicioasă, dar pământie. Asta îi provoacă foarte mult amorțeală a șezutului. Între timp, văd că spiritul meu îi scoate niște paraziți astrali din intestine, din ambele intestine. Paraziții ăștia astrali tot mi-arată cu degetul la paraziții ăștia astrali și mi-arată cu degetul la dulciuri și la lapte, dulciuri și lactate, dulciuri și lactate. De la ăștia a făcut paraziți? Sau nu are voie să mănânce din astea? Sau asta îi ajută? Ce vrea să însemne? Dulciuri și lactate. Cred că asta îi conferea nevoia de a mânca mai mult decât trebuia, dacă mă întreb pe mine. Din cauza ăstora. Deci mânca mai mult decât trebuia și din cauza asta întreținea paraziții astrali. Nu că îi întreținea, ăștia îi dădeau senzația asta de a mânca tot, de a pofti. Ei cereau astea, ca să se hrănească, am înțeles. Nici cu genunchii nu stă foarte bine. Uite, de exemplu, văd genunchiul drept. Are atât, cum să spun, pe lateral în genunchi, atâta lama unei săbii. Tot o urmă, o amprentă din trecut. Scoatem, curățăm. Oricum, genunchiul ăsta, tot îmi vine să zic, o cam face meteosensibilă, în sensul că simte schimbările de temperatură. Și talpa piciorului stâng o percep foarte, nu negricioasă, mai degrabă are tot așa o chestie vâscoasă, așa, parcă ar fi paracet din ăla, ai văzut? Adică când calcă, exact așa face chestiile alea. Se lipesc? Se întind. Da. O țin, o trage ca să nu facă pași. În fizic îmi spune spiritul că îi conferă chestia asta de stă foarte mult într-un loc unde nu-i place, dar de fapt ea, cum să spun, decât să tragă de piciorul ăla așa, preferă să stea acolo, știi? Și la fel, văd fisură, a avut elementale aici, în chakra rădăcină. De acolo blocajele financiare, de acolo blocajele inclusiv relaționale, de acolo lipsa împământării, de acolo materializatul foarte greu al matericului. Gata. Mă apucasem de puncte pentru că, uite, mai are aici câte ceva, zice, are 3 monturi are monturi la ambele picioare.
și a scos câteva alunițe de pe corp. I-a căzut părul, cam mult, și psoriazisul din copilărie. Astea trei o mai Respingere. Autorespingerea. Iar monturile respective, la fel mă străduiam să înțeleg. Ai văzut, mi-a arătat o chestie de-astea, gen ca pintenii de cocoși, știi? Parcă îi crește și intră în pământ, dar cum să spun, parcă s-o țină stabilă, parcă s-o țină pe loc, s-o țină acolo. Tot ca să o țină pe loc, să nu plece, să nu evolueze, să nu avanseze pe nicio zonă. Corect. Iar psoriazisul este, ți-am zis, autorespingerea. Nu a celorlalți, a ei personal. Deci ea e în serviciul celorlalți până peste cap și încă 1 metru. Nu e atentă la ea. Când e vorba de ea, respinge tot. Bun. Așa. Da, restul punctelor le spun când ne conectăm cu familia. Acum hai să vezi dacă mai e ceva de curățat. Inima îi scoate foarte multă ură, foarte multă frustrare, foarte multă anxietate din inimă. Îi scoate foarte multă frică după peste tot, inclusiv din stomac. Vinovăție, regret, vină, toată partea spatelui. Frica de a înfrunta fricile. Ce chestie, frica de a înfrunta fricile. Îi scoate din numeri și din toate încheieturile ei. Frica de a apuca lucrurile frumoase. Îi scoate din toate încheieturile ei, inclusiv din gât, din maxilar, din coloană, din vertebre, din toate încheieturile ei. Rezistența la schimbare. Îi scoate din mâini, din picioare și din șolduri. Mândria, orgoliul, lăcomia. Îi le scoate după peste tot, dar predominant gât, umeri, rinichi și tălpi. Insecuritate emoțională, repulsie și dispreț, îi le scoate după peste tot și îmi trage cortina, gen, nu, e mai mult decât suficient, spune spiritul ei, acum venit. Ok. Acum cred că e momentul să te întreb ce s-a întâmplat la accidentul cu mama ei când a căzut. S-a lovit în mâini, mama ei nu mai putea de mâini, dar i-a luat mâinile mamei în mâinile ei și a doua zi mama ei n-a mai avut nimic. În schimb, ea s-a simțit destul de slăbită. Bineînțeles, pentru că nu știe să-și gestioneze situația, energia, dar nici nu știe să gestioneze situația. A fost un lucru foarte benefic pentru ea, pentru că exact așa cum îi prevedea contractul, a fost un moment de susținere necondiționată față de mama ei. Începuse să aplice contractul. Ceea ce contractul oricum rula, spune spiritul ei. Ceea ce nu a știut și nu știe ea este că, una la mână, nu vindeci pe nimeni fără acceptul persoanei respective sau fără să ți se ceară ajutorul. Chestia asta îi spune să-i fie învățătură de minte. A doua la mână, în momentul când lucrezi direct cu umanii, este un lucru bine știut și nu doar cu umanii și cu plante și cu animale și cu absolut orice. Schimbul energetic întotdeauna se va face. În schimbul ăsta energetic îmi arată că vei prelua atât lumină cât și întuneric, atât lumină cât și întuneric. Nu asta este problema. În momentul când îți alegi să fii un vindecător, spune spiritul ei, problema este că tu, ca vindecător, trebuie să înveți primul lucru, ca bază primordială, mi-arată să înveți să alchimizezi energia care o iei și să înveți să alchimizezi energia care o oferi în vindecare. Astfel încât, odată cu energia care o dai spre vindecare respectivului, să nu-i dai și din întunericul tău.
Aici, cu alchimizarea, cred că fiecare are nevoie de un curs întreg ca să înțeleagă cum se face alchimizarea, deși nu este foarte greu. Spune că fiecare va trebui... Deși lucrăm și trăim, mi-arată în stup, și pentru noi umani este primordial să înțelegem că noi suntem aici pentru a conviețui în stup. Deci mi arată interacțiune unul cu celălalt. Obligatoriu interacțiune. Spune că este total greșit și eronat tot ce aude printre umani că suntem individuali. Suntem individuali ca și energie, dar pentru noi este obligatorie conexiunea unul cu celălalt. Așa învățăm, așa preluăm, așa ajutăm. Fiecare își alchimizează propria energie în funcție de statutul energetic al lui. O doză de alchimizare pentru mine poate nu este benefică pentru tine, pentru că deși se înțelege că suntem din aceeași sursă, nu suntem toți la fel, nu toți avem aceeași energie. Este total greșit ceea ce se spune că toți energetic suntem la fel. E un lucru total greșit și îmi face așa din mâini, total greșit, total greșit. Nu toți avem aceeași energie. Corect. Mă refeream la felul în care să alchimizăm ceea ce preluăm de la alții, mai ales că suntem, iată, determinați să lucrăm în stup și să ne ajutăm unii pe alții. Aici, da, dar aici mi-arată o chestie, că unii alchimizează, au puterea cuvântului, îmi spun. Și mi-arată o chestie ca și când energia aia imaginară care a preluat-o, o pune și o alchimizează cu puterea cuvântului. Alții o alchimizează cu puterea gândului, alții o alchimizează cu puterea centrilor energetici din palmă, prin intenție. Altul o ține în mână, mi-arată și o alchimizează cu puterea inimii, știi? Altul pur și simplu mi-arată că își trage energia din pământ și o ridică și prin mâini iese și alchimizează energia. Tocmai de aceea spune că fiecare trebuie să-și dea seama la ce se pricepe. Și cum își dă seama, lucru care poate să-l fac, ceva de genul, mi-arată să le încerce pe toate, lucruri care îi se pare cel mai ușor de imaginat până la alchimizat, adică energia aia neagră pur și simplu să o alchimizeze până când dintr-o dată o transformă într-o lumină orbitoare, mare, care se expandează, în momentul ăla s-a alchimizat. Deci când poate să facă chestia aia până la capăt, nu mi-arată că doar să înceapă și să se lumineze puțin și el să creadă că gata, s-a alchimizat. Nu, mi-arată că trebuie să stai cu atenția și cu intenția pe energia aia întunecată până când devine lumină și se expandează. Explicația mea în completarea a ce ai spus tu, adică modul meu, percepția mea de alchimizare este prin simpla ridicare a vibrației mele în momentul în care întâlnesc un caz care are nevoie de alchimizarea energiei negative, ridicându-mi eu vibrația la cât pot, adică o stare de iubire, o frecvență foarte înaltă, automat se anihilează, se alchimizează energia celuilalt? Oarecum, dar ar fi de preferat. Fără să fac vreo procedură, zic. E foarte greu. Necesită foarte mult timp. Da, mie mi se întâmplă. Poți să-mi spui dacă da sau nu? Sau mă înșel? Ți se întâmplă, spune spiritul Cristinei, dar nu ți se întâmplă până la expandare. Ca să poți să-ți folosești iubirea la capacitatea asta maximă de care spui tu, asta ar însemna în tine să nu mai iei niciun fel de întuneric afară de cel preluat, pentru că mi-arată că e normal să preluăm de la alții. Nu, mă gândesc la momentul respectiv, știi? La exercițiul respectiv de alchimizare, când întâlnești sau te lovește o energie negativă, să schimbi brusc frecvența pe una foarte înaltă a iubirii necondiționate, cum o cunoaștem noi, adică cea mai înaltă frecvență, și se anihilează tot ce vine spre meu tine. râde. Ce, că nu e posibil? Ba da, asta e de preferat să se întâmple, dar exact așa a spus, dar da, și nu spune mai multe. Da, am înțeles, da, nu e la îndemână, chiar așa. Bun. Stai că nu mai știu unde am rămas. Ia la punctele ei. Așa, i-a căzut părul, ai spus. Am rămas. Așa, la 7 ani
Nu stau bărbații lângă ea, eram la punctele ei, da. Cunoaște mulți bărbați, dar nu rămâne niciunul lângă ea. Bineînțeles, din moment ce se autorespinge, scuză-mă, dar deja aud și percep că spiritul ei nu prea repetă și de-aia mă grăbesc să răspund repede. Din moment ce se autorespinge ea, să zică mersi că nu o resping nici până și copiii. Uite, mi-am adus aminte că mai aveam o idee. Ea, înainte să cadă acolo și și-a afectat brațele și ce s-a mai afectat acolo, cumva a făcut în alte vieți aceleași greșeli, a ajutat cu mâinile fără să ceară acceptul celor pe care i-a ajutat, având în vedere că a venit să ajute? Da, a făcut foarte multe greșeli, spune spiritul ei. Acolo m-a dus cu gândul. Da, foarte multe greșeli a făcut, la care spiritul ei spune, zice, și o felicit pentru chestia asta, pentru că, în definitiv, voi aici din greșeli învățați. Da, asta se știe. Că din suferință și greșeli învățăm. Altfel, dacă ar fi totul un dolce vita, cum se cheamă, lâncezit toți. Mai au și ei dreptate. Bine, cam astea sunt. Hai să chemăm, unde am rămas? La liniile de potențial. Da, unde ea vrea, chiar că are un punct aici, unde vrea să-și pună un job. Dar înainte, Cristina, sugerez să-ți pui sănătate perfectă, totală și permanentă a corpului tău, inclusiv fizic, armonie în tine, să-ți propui să-ți găsești timp și atenție ca să-ți luminezi permanent corpul și să alchimizezi tot ce mai apare de alchimizat, să ridici vibrația la cote maxime. Relația cu următoarea relație să acționezi într-un mod corect și așa, da. Spiritul meu vrea să clarifice un lucru foarte important, spune el. Te întreabă exact așa, ce înseamnă pentru tine să-ți ridici vibrația la cote maxime? Cât poate corpul cât este potențialul corpului, cât este pregătit să o facă, la acest nivel la care se află ea. Că nu putem să forțăm. Spune că este un lucru foarte greșit chestia asta și la fel sunt foarte mulți urmăritori de-ai noștri, spune, care fac chestia asta, dar nu o înțeleg. Și mi explică exact așa. Cum să spun? Deci mă arată pe mine. Așa. În fața mea arată foarte mulți, cum zice, stâlpi de lumină, cum ar veni, de diferite culori. Așa. Și îmi scrie pe stâlpii ăștia de lumină, îmi scrie frecvențe. Așa. Frecvențe. Și îmi arată că fiecare stâlp din ăsta de lumină are o intensitate. Asta e vibrația. Așa, mai intensitate, da. Fiecare frecvență are vibrația ei. Cu cât îți ridici vibrația pe frecvența stâlpului roz, îți dau un exemplu, cu atât, cum să spun, tu te manifesti, mi-arată că se învârte încet, mai mult. Cu cât te învârți mai mult ca vibrație, dar pe frecvența, spune că una fără alta n-are sens. Una fără alta, dacă îți ridici doar vibrația, tu îți ridici doar sensul de rotație și atât. E ca și când te învârți în gol, mi-arată. Okay. Noi trebuie să ne axăm foarte mult pe vibrație, dar și aici spune că e cu duș întors, pe vibrația frecvenței respective. Dar spune exact așa, în momentul în care tu, ca și energie, ești puțin mai jos, nu-ți mai dori vibrație mare pe frecvența respectivă, pentru că e ca și când faci un declic. Păi de-aia spun corespunzătoare corpului, potențialului corpului de la acel Da, dar spune că a remarcat că nu e prima oară când tu te rezumi doar la vibrație. Cum ar fi corect să mai Și e total greșit. Îți ridici vibrația în modul optim pe frecvența iubirii, mi-arată sănătății, îți ridici vibrația pe frecvența optimă? Nu, îți optimizezi vibrația, îți ridici vibrația în modul optim pe frecvența, care frecvență o vrei tu, de sănătate, mi-arată, de prosperitate, de bani, de armonie, văd foarte multe frecvențe. Tot am scris.
îți ridici vibrația pe nivelul optim. În modul optim, Da. pe frecvența care e de dorit. A prosperității, a Pe comunicării, frecvența a subiectului banilor, în cauză. a sănătății, a belșugului, a succesului. Sunt foarte multe frecvențe aici. Dar una fără alta, cum să spun, stai puțin, spiritul meu, că nu obosesc, ia-mă încet. Putem să intrăm pe frecvență fără vibrație. E ok, sunt pe frecvența prosperității, fără vibrație. Dar vibrație fără frecvență mi-arată că nu se poate. Vibrație te învârți în gol. Te învârți într-un sens și atât. Pur și simplu. Îmi spune, ba mai mult de atât, e posibil să-ți producă și vertij, amețeală. Stop. Hai că mai o să ne lămurim noi cu timpul cu amănuntele astea. E simplu, eu am înțeles, ce explic după. Da. Și eu mi-am scris-o, când mă liniști, o să o înțeleg probabil și eu. Da, ceva am înțeles. Bun. Unde eram? Să chemăm... Nu, mai vrea ceva. Gata, o lăsăm la sfârșit pe asta, subiectele astea. Hai să chemăm... Nu, am zis la linii de potențial. Da, mă, aici eram. Le-a destructurat. Linii de potențial, să le destructureze și să curețe și să-și propună, iată, jobul, că eram la sănătate și la ridicarea vibrației, că de acolo ne-am dus pe amănunte, și vrea să-și găsească jobul benefic la care s-a gândit ea și poți să-i spui, Amalia, dacă este compatibil acum, despre care ne-a vorbit înainte. 76% e compatibil actualul job. Actualul. Ok. Iar cel de asistente este benefic 86. Oricum ar fi, ar trebui să fie în folosul comunității. Da, ea între timp vrea să-și deschidă un job alături de soțul despre care ne-a vorbit. Aha, încă nu e creat. Oricum e plină de îndoieli la chestia asta. Aha. Compatibilitatea cu... Trebuie să le țin minte că sunt multe și le încurc, uite. Compatibilitatea cu fostul și când zic fostul mi-l scrie cu litere mari. Compatibilitatea cu fostul e de 58. Și cu actualul, dacă tot suntem la ei? Cu următorul, pardon, nu cu actualul. Că urmează să... Ce compatibilitate? 68. Ambii au fost karmici. Ok, inclusiv copii, inclusiv părinții, ai zis, da? Bineînțeles, da. Deconectare de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Da. Chemat persoanele, curățat cordoanele, tăiat legăturile. E o chestie care o face de ambele sensuri, atât transgeneraționalul cât și actuale. Îmi dă senzația că parcă brusc a revenit foarte, foarte multă memorie. În sensul că parcă dintr-o dată înțelege. Percep că le trimite mulțumiri și onorarii. Atât celor din realitatea asta, viilor, cât și transgeneraționalului. Iar pe transgeneraționalul ei percep destul de multe vrăjitoare. Și le onorează și pe ele? Da, bineînțeles că le onorează și pe ele. Percep vrăjitoare verzi. Asta înseamnă că au lucrat cu energiile Sănătății? pădurii. Bineînțeles că au făcut o grămadă de invocări și ele, dar invocau mai mult spiritele pădurii, invocau mai mult mumele pădurii, invocau mai mult astea-lalte, știi? În sens negativ, înțeleg. Sau poate că și așa și așa, că multe lucrează și așa. Altă chestie spune spiritul meu, din moment ce ești vrăjitoare,
ori ești neutră, ori lucrezi pe toate treptele. Pentru că în momentul în care vine la tine un client, ca vrăjitoare trebuie să te pliezi. Iar vrăjitoare de lumină cu vrăjitoare de întuneric, spiritul meu spune că să faci declic, nu să pupă. Că dacă ești vrăjitoare de lumină și lucrezi doar cu lumină, devii vindecătoare. Dar când ești vrăjitoare, faci poțiuni. Ca să faci poțiuni trebuie să invoci anumite spirite pentru ajutor. Inclusiv dacă invoci spiritul plantelor, tot invocare se numește. Bun, și ultima întrebare, karmă cu colegii de muncă. Și gata, am epuizat punctele ei. N-aș spune neapărat, n-aș încadra la karmă ce văd pe cordoane aici, aș încadra mai degrabă la, cum îi spune, la animație venită în viața ei ca și să-și îndeplinească scopul. Pentru că ea trebuie să fie în serviciul oamenilor. Dar oamenii pot include atât oameni de toate categoriile, cât și colegi. Adică și ei sunt acolo să-i apese anumite butoane. Să-i creeze oportunități de a-și manifesta. Oportunități de creștere a spiritul ei. Bun. Și oricum, pe ea o stagnează foarte mult faptul că nu se vede cu blândețe, nu se acceptă, nu se tolerează, nu se prețuiește deloc. Nu se simte importantă ea pentru ea, adică mi-arată măcar să se privească în oglindă și măcar în oglindă să zică bravo mă fată, ești, mi-arată like, știi? Adică să-ți mai dai și tu câte un like, Cristina, să te mai apreciezi. Corect, adică mi arată că trece până oglindă, de multe ori nici trece în fața oglinzii, de multe ori nici nu întoarce cap, adică ceva de genul, n-am timp să mă privesc în oglindă, că cățelul cere mâncare, copilul cere mâncare, mă sună clientul nu știu care, trebuie să rezolv actul nu știu care, trebuie soțul, fostul, ea e pentru alții. Da, cred că am înțeles. Da. Cum te simți, Cristina? Sunt bine, sunt bine. Te-ai recunoscut în descrierile Amaliei? Da, sigur. Bun, hai să facem conexiunea cu energia pură a Pământului. Vrei să schimbi spiritul, să-l simți? Să-l percepi? Da. Hai, cheamă-l și spune-i să te atingă. Acum. Să ne spui și nouă dacă o face. Pe mâna stângă? Pe mâna stângă și a pus și mâna între umărul stâng și cap, așa, spre gât, așa. Bun. Așa. Acolo are ea nevoie și o să lucrăm imediat să-i trimitem frecvența acum la împământare și la conexiunea cu sursa. Hai, Cristina, să faci împământarea. Imaginează-ți din centrul tălpilor tale două fascicule de lumină strălucitoare care cresc, se adâncesc în centrul Pământului și se întâlnesc cu sfera de energie pură a Pământului, cu care te conectezi acum cu iubire, recunoștință, mulțumire pentru susținere și te vizualizezi un canal de lumină până în centrul capului cu care te umpli de această frecvență, această energie. Și umpli toate celulele tale, toate câmpurile tale și te simți deja puternică, cu încredere în tine, mai stabilă și cu fiecare respirație simți această stare. Mulțumești Pământului pentru susținere. Atâta timp cât vei trăi pe Pământ, rămâi conectată cu energia Pământului, după aceea te deconectezi. Și acum din centrul capului, rogi spiritul tău să te conecteze cum e mai bine pentru tine cu sursa pură și conștiința universală, să-ți caute matricea originală, cu toate valorile, calitățile, talentele, capacitățile tale pe care le aveai când ai plecat din sursă și de care ai uitat, ți le caut acum și te întorci în interiorul tău cu toate acestea
și îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și trimite, Amalia, energie Asta fac. către centrul pieptului ei, la nivelul capului, să-și recreeze sistemul neuronal. Să-i vindece toate zonele, să se încarce cu energie corespunzătoare pentru vindecare. Simți ceva, Cristina? Percepi ceva? Acolo în pieptul tău sau la cap sau în corp? Mișcare în tot corpul. Se simte energia cum se mișcă, da? Permite corpului tău să se lucreze. Pe încheieturi nici se lucrează acum. La mâini și la genunchi Și la coloană. și la coloană, da. Și la șolduri. Și continui să-ți propui, să înțelegi, să poți să accepti, să te ocupi de tine și să ajuți atunci când ți se cere și să înveți să alchimizezi energia preluată și să-ți propui tot ce mai vrei tu să-ți propui acum în timp ce se lucrează. Să-i vindec pe alții. Fii atent. Așa și-a propus? Vai, Da. vai. Te văzuși vindecată, Cristina, deja, a? Mai ai de lucrat la tine până te vindești tu ca să-i poți vindeca la alții. Atunci când nu suntem în perfectă stare, nu prea. Gata. Bun. Mulțumim, Cristina. Mulțumim, Amalia și Cristina. Hai să integreze și cele trei părți, suflet, spirit și corp. Că de fapt mă gândi acum că și mintea e a corpului. Așa e, Amalia? Nu, suflet, spirit, minte conștientă se integrează în Minte piept. conștientă, dacă mintea conștientă e a corpului. Subconștientul, celelalte sunt ale spiritului. Bine. Curățat extins energia în câmpuri, ștergi toate amprentele trecutului, conexiunile, cordoane, tot, absolut tot. Și mergem să curățăm casa unde locuiește cu mama și cu fata. Ai mașină de curățat? Nu te-am întrebat, Cristina. Cristina, ai Nu, mașină nu. de curățat? Nu. Bun. Curățat casa, vezi dacă sunt portaluri. Ei închide un portal. Nu-i curăță toată casa, dar cam pe sfertul din ea eu curăță. Bine. Obiecte, spații. Și la pereți. muncă percep că îi curăță puțin. Dar îi curăță cu energie mai ușoară, percep, nu atât de intensă ca la spațiul ei. Și îmi spune spiritul ei că e normal, nu vrea de click între ea și colegii ei mai mult decât este deja. Sigur că da. Da? Bine. Robinetul abundenței. E înfundat. Acum îl desfundă. Și se înfundă de fiecare dată pe lipsa atenției asupra propriei Persoane. persoane.
pe neiubirea față de ea, pe respingerea față de ea. E ca și când atâta timp cât ea se respinge pe ea, tot o respinge. Și ceilalți o resping și Și banii, joburile și banii sănătatea, și familia, și cam tot. Acolo unde este atenția ta, este și energia ta și se vindecă. Cristina, energia ta vindecă. Și ai nevoie ca să fii tu perfectă, ca să poți să-i ajuți ușor și pe ceilalți. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 79%. Din când în când să-i spunem Amalia și ei că este nevoie să-și taie cordoanele, să le curețe, să-și taie legăturile cu tot, să deconecteze de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare, să-și mai propună pe linia de potențial tot ce-și dorește, da? Da. Și să-și conștientizeze, să-și propună conștientizare permanentă a situațiilor de viață de zi cu zi și metabolizare câte zile are? 11. Ce zile. Bun. Cum te simți, Cristina, acum? Că am terminat. Rămâi acolo. Spune-ne doar dacă ești mai bine decât la început sau mai rău. Nu, sunt mai bine. Mai relaxată, mai liniștită. Ai simțit ușurare ceva? Da. Iar acum? Se lucrează? Se mai lucrează? Mă întreb pe mine? Nu, pe ea. Ah, Simți că se mai lucrează în corpul tău? Se mai mișcă energia, Cristina? Mai puțin, Ok. mai lent. Bine. Mai ai întrebări, nelămuriri? Nu, Bine. Ne dai acceptul de publicare? desigur. Mulțumim. Amalia, mai ai ceva? nu. Vă deconectați de tot și de toate. Închideți.